Soțul meu a recunoscut în fața prietenilor săi că nu crede că sunt frumoasă. Nimic nu mai e la fel. Ne-am căsătorit de curând. După luna noastră de miere, soțul meu a avut un apel video cu câțiva prieteni. După ce i-am salutat și am vorbit puțin, eu m-am scuzat și am spus că mă duc la o plimbare. Am decis să iau și umbrela cu mine, pentru că afară era destul de înnorat. Dar când m-am întors, am auzit fără să vreau că iubitul meu vorbea despre mine cu prietenii lui. Credea că am plecat deja. Prietenii lui au început să-l întrebe cum a fost în luna de miere, iar atunci unul din ei l-a întrebat: tot nu-ți place cum arată soția ta? Soțul meu le-a spus că mă iubește și că am avut o lună de miere de neuitat. A spus că sunt frumoasă pe dinăuntru și că îl fac fericit, dar că în viață nu le poți avea pe toate. Un prieten l-a întrebat dacă crede că fosta lui era mai bună. Atunci soțul meu a spus: poate, dar suntem fericiți împreună și asta e tot ce contează. Apoi a spus că aș arăta mai ok dacă aș da jos câteva kilograme. Nimic nu mai e la fel. Mereu am știut că nu sunt atât de frumoasă, dar am crezut că îi place cum arăt. Mă apreciază celelalte calități și mă iubește, dar nu mai sunt fericită cu el de când am auzit ce a spus. Asta s-a întâmplat acum 5 săptămâni. Am pierdut câteva kilograme în săptămânile astea, iar el mi-a făcut o groază de complimente. Urăsc fiecare compliment și încurajare de la el. Doare foarte tare să știi că persoana de lângă tine nu e atrasă și fizic de tine. Contul mare mi-a fost închis. Vă aștept aici cu un follow.